Sunt blocat în această furtună de zăpadă. Iar aceasta pare să nu se termine niciodată. Sunt singur, iar ceea ce se întâmplă în această furtună mă șochează pe zi ce trece. Nu este de ajuns să mă lupt cu toți. Trebuie un plan de scăpare. Trebuie să scap de aici. Ok, deci bine v-am regăsit. Pe scurt, ne-am mutat de acolo pentru că erau prea mulți monștri, așa că am luat tot ce am putut și am fugit cât de repede am putut eu. Nu puteai să stai acolo, deja se spawnau mulți mobi. Și am venit aici, am săpat repede un cave și am găsit niște way. Mai avem nevoie de câteva bucăți, adică exact una, uite-le, fix aici au venit. Zici că am vorbit cu ele. Ok, noi acum trebuie să sigilăm treaba asta, să nu vină cineva până când terminăm. Iar noi acum putem să facem asta, care vedeți ne dă heating, adică ne încălzește pur și simplu. Iar acum noi ar trebui să putem să ieșim afară. Acum cât de mult putem sta, nu știu. Însă planul nostru este să scăpăm de aici. Văd ceva acolo și aș vrea sincer să mă bat cu el, că văd că are niște haine. Poate ne dă haine? Nimic, a? Ei, nu știu de ce se aude ăsta așa în halul ăsta, a înnebunit pur și simplu. A, deci văd că ne-a dat, ba da, ne-a dat ceva. Ne-a dat caschet. Dar văd că tot îmi este frig. Deci tot nu e chiar atât de bine. A, uite, asta ne dă Grand Freeze Immunity. Asta nu ne dă. Ia stai să vedem. Deci asta o să ne dea imunitate, să putem să stăm mai mult afară. Ia. Stai mă pe loc. Stai pe loc. Așa, mâinile sus. Ieși afară. Ieși afară. Ieși afară, ai 3 secunde. 3, 2, 1. Eu l-am avertizat. Na, suntem prea bine. Acum doar trebuie să nu le luăm damage. Deja avem două chestii care ne ajută. Însă trebuie să facem rost de mâncare. Trebuie să facem rost de niște semințe. Trebuie să iau niște dirt. Oh, nu. Mirosesc gloanțele pe ei, m-am speriat. Nu e bine. Trebuie o lopată. Neapărat îmi trebuie o lopată. Niște dirt. Bam. Văd că ei nu poate să intre aici, dar mai pun eu o chestie de asta. Hai că am pus, punem un lemn. Iar aici am apa, de aici o să-mi iau eu apa mereu să beau. Aș vrea să facem puțin mai extinsă treaba asta, nu foarte mult. Fie cam așa, cel puțin momentan. Nu știu exact cum trebuie să fac să se conecteze cu apa, abar n-am sincer. Nu sunt chiar așa de un jucător chiar atât de priceput. Însă o să încercăm. Facem aici un mini teren. Să săpăm așa. Și o să lăsăm treaba asta. Mai știu că îmi trebuie ceva de... Trebuie lemne. Mai întâi... Uite, mai aveam o lopată, nu pot să cred, am făcut două. Aia mâncăm niște rotten flash. Care nu-l putem să mâncăm aparent. Ok, deci trebuie să luăm lemn. M-am blocat singur, ce crezi? Ăsta s-a băguit pe aici 100%. Sau încearcă să ne sperie el mereu. Degeaba nu-i mai iese, avem artilerie grea. Și asta e doar începutul. Văd că e soare afară, ceea ce este foarte bine. Încercăm să luăm cât de mult lemn putem. Auzi ceva. Mamă, ce am făcut, mă? Credeam că am selectat pistol. Cred că și zona asta e foarte blestemată. Ok, bețe avem, dar mai facem. Și o să vreau să fac un stone hole ca să putem să facem treaba asta. Și acum trebuie să mergem să căutăm niște iarbă, dar oare găsim noi așa ceva pe aici? În primul rând, aș vrea să mai iau niște dirt ca să-mi fac eu o chestie de asta, să-mi dau seama că aici stau eu. Bam. Și o să punem și o sticlă. Să punem 2 sticle. Bă, stai pe loc, bă! Era să mă moare. Hai, folosim astea. Facem un pic de mâncare. Să bem puțină apă. Suntem chiar bine. Acum așteptăm să ne refacem viața, să ne regenerăm. Dar tot nu ne regenerăm, nu știu de ce. Bă, ce se aude? Problema e că nu prea mai avem gloanți. Bine, facem noi rost de ele, că e chiar atât de greu, dar uite-l mă. Uite-l mă pe... Mamă, ce mi-a dat-o. Dau niște apă repede. Oh, nu. Oh, nu. Oh, nu.
Asta e grav. Uite, văd că s-a udat ăsta. Nu avem ce să plantăm pe el. O, am tras și un glonț aiure. Nu-mi place nici cave-ul ăsta. Nu din nou tu. Prea mulți, frate. Trebuie neapărat ceva de mâncare. Am aici e full gheață. O să-mi strice asta, mă, dacă mai dau în mine ea. Mi-era frică de el, sincer. No. Asta e bună, cred. Apa, repede. Mamă, dar e prea mare zăpada asta. Sper să nu mă trezesc cu ceva în spate. Mai multe ciuperci? Mamă, e bine rău. Noi avem și subteran de la acolo. Cred că mai era o ciupercă pe aici, dar nu mai văd. Nu mai știu, strandafiri sau berries? Berries! Nice! Buci, cât am găsit, ești nebun? Wow! Cred că suntem salvați. Face noapte. Să încerc să-mi găsesc locul. Să mă grăbesc să-mi găsesc cave-ul. Se pare că am găsit-o, însă nu am găsit ce ne trebuia. Însă avem niște majumuri de-astea care parcă creșteau subteran aici. Bam, că nu le trebuie lumină. Și berries. Berries. Deci nu e atât de rău. O să mai vreau să pun niște dirt pe aici, așa că o să mă duc afară să iau dirt. Mi-au regenerat viața între timp, suntem safe. Momentan o să încercăm să avem mâncare ca să nu mai avem probleme. Asta o să se ducă și ca să facem și noi o de-asta avem nevoie de o chestie de-asta de leather, de un chestplate de leather. Și fără 1, 2, 3, fără 8 de-asta de lână. Deci e cam greuț momentan, că nu prea mai avem poi pe aici. Da, ne descurcăm noi. Ok, ajunge. Să mai săpăm. Bă, uite, asta crezi repede, nice. Ok, dirt-ul. Cea mai tare fermă, dar e ok, zic. Uite să dau cu asta. Bam. Nu știu dacă era nevoie să dau cu dare. Avem 7 pe care astea vreau să le pun pe afară. Sper să nu înghețe. Sper să le găsesc exact cum le-am găsit și eu. Intact. O să încercăm să sigilăm aici, o să încercăm să mai minăm, că e cam jale ce se întâmplă. Momentan ne-am făcut un punct de plecare, adică avem și noi niște mâncare. Gloanțe nu prea mai avem, dar o să facem rost. Trebuie să ne dăm seama cum să plecăm de aici. Deja lucrurile iau o întărsătură destul de dubios. Monștrii nu mai sunt cei pe care îi cunoșteam eu. Au devenit din ce în ce mai puternici și din ce în ce mai înfricoșitori. Deci, nu știu ce să zic. Ceva nu e ok aici. Și trebuie să aflăm. Asta o să ne ajute la gloanțe. Mai mult ăsta, care o să luăm mai târziu pentru gloanțe. Mamă, pumpkin! Bă, ne trebuie topor neapărat, nu? Ei, nu mă vezi că e bine rău de tot. Sper să iau ăștia și să ajung în siguranță acasă. Oricum, ca să ne întoarcem e ușor, mergem în spate. Wow, era să mă duc de tot. Era să ne ducem de tot. Wow, lava. Nice. Și ăsta e un loc interesant cu obsidian, cu nebunii. Mamă, câte beri. E ok că se face zi. Hai mă, vaci. Adică nici nu vreau să merg în alt loc și altfel, că nu mai știu să mai mă întorc după așa. Știu că merg în spate și o să vă sticla la un moment dat. Am găsit un village. Un sătuc. Mamă, o să-mi spargă asta, bă, ăla. Opa. Nice. Nu, că murim. Bă, e bine ce am găsit, însă o să pierdem și asta și nu mai avem cască. Lâna s-a dus. Sper să fie... Mamă, aici era apă. Am zis că nu e peste tot campfire. Aia e problema. Oricum o să stăm cu ei aici, o să colaborăm, o să ne ajutăm reciproc. Am multă pâine și toate astea. Pus campfire-ul pe care îl aveam. O să încercăm să avem grijă. Trebuie să găsim neapărat vaci, că altfel e over. Faza e că nu mai avem nici apă, deci trebuie să căutăm. Și vreau să mai fac o sabie pentru că aia s-a cam dus. Nu lopată, sabie. Ok, mi-am făcut încă o sabie și... O vacă! 6 bucăți. Ce ne trebuia? Îmi trebuie 8. Nu mai sunt câteva pe aici. Uite mă, încă una, mă. Nu știu cine trage după mine, că nici nu văd. Rămânem aici. De câte faci? O să rămânem aici pentru moment. O să ne și întoarcem la bază, dar nu știu când. Probabil după ceva timp. Deja începem să înghețăm. Mai văd încă o vacă, însă nu mai are sens să stăm, pentru că deja înghețăm. Mai avem nevoie de oi din nou, ceea ce e greu. Uite-l și pe ăsta. Fie avem asta, pe care nu o să o punem pe noi, bineînțeles. Vreau să-l bat, face prea multe probleme asta. Era să mă și bată, că n-am armură, n-am nimic. Oh my god, l-aud. Îl aud. Ok, o să încerc să mai caut ceva pe aici. Oh, nu. Să nu mă văd aici. E ok. Nu e ok. Băi, la geam. Bă, l-am văzut la geam. What the... Bă...
Bă, pleacă. Băi, ce a fost aia, mă? Wow. Mamă, e jale. Deci ăsta ne-a urmărit peste tot, frate. Nu ne mai lasă în pace. Geamurile o să le astop, chiar în momentul de față. Am astupat geamurile, așa că sper să nu-l mai văd, cel puțin pentru o perioadă. O să mă bag la somn și noi ne vedem în episodul următor. Ciao!